Bine, v-am găsit la un joc. Uite, puteți să citiți aici sus. Clarence blamburger. Hai să-mi play. Așa. Am încercat să mai filmez o dată, dar nu mi-a ieșit, așa că îl știți pe fratele meu Andrei. Dacă nu, uite, dacă strângem vreo, nu știu, lol, nu mai pot, e puțin drăguț, dar nu cred. Cred că ați înțeles deja care este jocul, nu? N-am luat nici măcar ceva. Haide! Sunt tot pe tableta aceea. O să filmez un episod de crafting and building singur. Era de acum, dar am avut o mică problemă cu instalarea acelui episod. Așa că o să fac altul. Și aproape am alt scor. Yes. Poc, poc. Poc, poc. Oarecăl. Oarecăl pe măta. Oarecăl, mai taci în gură. Filmez. Fuck. Măcar am făcut un scor nou. Hehehe. Poc, poc, poc. Stați puțin să dau asta ca să mă aud eu mai bine. Ardei iute, de când vrei ardei iute, nesăturatule. Nimeni nu poate să mănâncă ceea tot sandwich, nu măcar Dumnezeu, pentru că nu înseamnă furnitură, dar nu poate. S-a mort tu! Și nu cred că pot să fac pe aici cumva. Și am dat pe asta. Health settings, more red, bla bla bla. Dacă nu, settings. Egal, tot. Nimic. Frate, am căutat prin toate și n-am găsit nimic. Aia cu pălăria de bucătar, cred că era shop-ul. What the fuck? 600 pentru un sandwich? Dacă era unul gigat, nu treceam scorul din prima. LOL. Nu mi-a dat prea mult acum. Bine. Fix când a venit timpul ăla bun de luat. Stați puțin, revin. Bun, ne-am întors.
Am vrut să văd dacă Da, merge filmarea. Am vrut să mă uit. Gata și pe sumo, în spatele gardului. Pentru cei care nu știu, este un desen. Dar nu-mi pasă de el, nici de episoade, nu de nimic. M-am auzit la el de o grămadă de timp. Oh, radical. Oh my god, mă panichez. God damn it. Serios. God. Nu! Am vrut să iau carnea aia. Nu cred! Vedeți și voi. Scorul meu e de 2600 și nu, scorul meu de acum, care l-am făcut în meciul ăsta, 3350 și scorul meu mare 3710. 3710. Nu cred. Fuck. Se pare, adică Mirele, dacă te uiți la jocul ăsta, să știi că poți să-l iei și tu, foarte ușor, e foarte ușor de jucat, o știi, pentru toți care au tablete. Eu am de toate și îmi bag la jocul ăsta. Trei ardei, bă, tu cât mănânci? Pune-te ca și pe tine. Da, apă nu vrei. Sau suc, mai bun. Doamne, câți ardei mănâncă prostul ăsta. Iuți, să nu mai zic. Băgați încoace la bossul. De mâncare. Mam, dacă băgăm asta, îmi treceam scorul. Asta a fost episodul, un episod mai scurt, așa, să vedem dacă vă place. Da, nu uitați de like, share, subscribe, să nu mai zic și da, pa, pa. Stați.